Moș Crăciun vine la toți preșcolarii? Da, la toți copiii orașului Cernavodă care sunt înscriși în forma de învățământ, începând de la creșă până la clasa 12-a. Sunt pachete, am văzut, pe culori, fetițe, da, și băieți. Sunt personalizate anul acesta, sunt pe culori, băieți, fete, și în interior veți găsi surpriză de data asta pentru copii, cărți și numai dulciuri, și la fel sunt dedicate categoriilor de vârstă și pe băieți, fete. L-au așteptat de mult pe moșu și ne-am pregătit cu cântecele pentru dânsul, cu poezii. Acum sunt și puține motivi, dar așa este fiecare copil, nu? Despre ce grupă vorbim? Grupa cea mai mică de la creșă. Avem copii între un an și trei ani. Sunt destul de mititei. Am spune noi, nu ar înțelege, dar sunt extrem de receptivi. Ca fiecare își laudă copiii, nu? Ai mei sunt cei mai frumoși, cei mai deștepți și cei mai cuminți. De unde provin pachetele? Cine a fost Moș Crăciun? Explicați-ne puțin ce am văzut. Adevăratul Moș Crăciun este domnul primar și întreaga conducere. S-au gândit să achiziționeze cadouri pentru fiecare băiețel și fiecare fetiță. Ați văzut, pachetele cu albastră sunt pentru băieței și cele cu roșu pentru fetițe. Și au în ele atât dulciuri cât și materiale de colorat, cărți. Îi atrage și sunt destul de interesanți, pentru că mulți abia așteaptă să meargă la grădiniță, că ei s-au pregătit, s-au mărit, ne-am făcut copii mari. Bineînțeles, vrem la grădiniță. Rând pe rând, toți îl vor primi pe Moș Crăciun, da? În zilele următoare. Sigur că da. Astăzi, din păcate, avem puțin, pentru că este și perioada de răceli, perioada mai rece, dar toți au cadou și știu și ne sunăm și ne anunță. A venit moșul, bineînțeles. Nici o problemă. Practic o să facem Moș Crăciun pentru fiecare în parte. Bradul este pregătit, totul este împodobit. Îi așteptăm cu drag. În fiecare an organizați lucrul ăsta? Da, sigur că da. Și de Paște la fel. Bineînțeles, asta le facem și poze și le... să aibă o amintire de când a venit iepurașul de la creșă, de la moșu. Faptul că în 30 de ani nu s-a făcut absolut nimic și să avem o asemenea realizare în 2 ani și un pic, aproape 3, să schimbăm această clădire și fațadă și mobilier și toate cele, este totuși un lucru destul de mare. A fost cu mari sacrificii. V-am zis, de multe ori am muncit și peste program, am venit și weekend-uri și am lucrat destul de mult, totul pentru a le asigura copiilor condiții necesare pentru o dezvoltare ok, pentru vârsta lor și toate cele. Este top, da? Dacă te vedeți, aparatură de ultimă generație. Stau toate produsele bine, ci foarte bine, sunt la o temperatură adecvată. Acestea sunt frigiderele și sunt pentru probe. Ce este acesta? De la frigorific dublu, refrigerat, care menține atât fructele cât și legumele într-o stare cât mai bună, la o temperatură astfel cât să nu existe deteriorarea lor. Cât de importantă a fost investiția și cât de mare a fost investiția? Pe lângă faptul că investiția a fost destul de mare și efortul și munca pe care noi personal am depus-o și nu vă zic, am lucrat atât în weekend cât și peste program, timpul a fost scurt, noi avem vacanță doar o lună în perioada de august, în perioada verii și a fost o muncă titanică pentru toată lumea, pentru echipa care ne-a ajutat, această bucătărie a fost refăcută de la zero. Când zic zero, absolut tot zero, de la becuri schimbate până la ultimul kit. Și au fost alese cu atenție, ne-am gândit să dăm un design cât mai frumos, ne-am gândit să achiziționăm produse de top. Toate sunt pentru destinația bucătăriei și a doamnelor ca să-și desfășoare activitatea într-un mod cât mai corect, cât mai frumos, cât mai adecvat, totul pentru copii. De la zero însemnând și pereții și faianță? Absolut tot, da. Gresie, faianță, întrerupătoare, prize... Absolut tot și tot ceea ce vedeți este schimbat. Deci instalații electrice, instalații sanitare? Da. Dotări de bucătărie, aparatură? Da, numim echipamente de top. Avem plite profesionale incorporate cu cuptoare, cuptor cu memorie, pentru a ne putea ajuta, pentru avem un program pentru fiecare în parte și ne anunță când este gata. Mese tip dulapuri suspendate, toate sunt din inox,
adecvate pentru desfășurarea unei bune condiții într-o creșă și... Am văzut și celelalte camere, cu magazii, cu frigidere. Da, da, automat am luat frigidere și dulapuri frigorifice, totul pentru a menține și legumele și fructele și tot ceea ce avem noi nevoie pentru a le prepara hrana copiilor noștri. Câți copii mănâncă aici? Având în vedere că suntem două unități în aceeași clădire, o creșă și trei grupe de grădinițe, sunt înscriși 97 de copii, dar nu vin chiar toți în fiecare zi, dar în jur de 85-90 de zi de copii vin zilnic. Mult? Foarte mult. Aici se numește practic o cantină și vedeți, este o cantină... Am încercat noi să o numim, să o facem de lux. Cât mai bine echipată și dotată. Mai există în Cernavodă, așa, ceva? Nu, din câte știu, este prima dotată așa de performant. La noi am solicitat, ne-am gândit, vă dați seama, în 30 de ani nu s-a făcut nimic și domnul primar a fost tot timpul receptiv și ne-au întrebat ce este nevoie să schimbăm aici și am zis tot. Bineînțeles, nu a zis nu niciodată.